Bună, bine ați revenit pe canalul meu. Astăzi o să fac un unboxing Avon. Am aici două cutii. Am pus comanda din acest catalog al campaniei numărul 15. Cam așa a arătat catalogul, am și răsfoit împreună. Și am două cutii și încep cu prima. Aici am factura. Aici am o plăsuță. Am avut un set de șampon și spray de păr și așa mai departe. O să pun plăsuța deoparte și când găsesc setul o să vi-l arăt. Am avut creme Today, destul de multe, am văzut că au fost la ofertă și anume la 10 lei. Și am avut așa din acestea două, Today, Tomorrow, Always. Am mai avut și suflet de corp, tot așa de la Today, două. Un șampon pentru copii, șampon și balsam. Am mai avut o cremă de la Avon Care, super gigant. Spumante de baie, am avut două, Good Night Sweetheart, 1, 2. Gel de duș, am avut unul de la Sensus pentru bărbați, Active Clean. Am avut 3 seturi cu 5 produse și anume, să vedem că am lăsat aici catalogul. Setul de produse a fost așa și de-aia mi-am și lăsat deschis ca să vă arăt. Am avut 3 geluri de duș din acestea Beautiful Memories cu magnolie, 2, 3. 3 spumante de baie cu liliac, 2, 3. Ce mai conținut? Spray pentru perină de la Planet Spa. Am unul aici și unul dincoace și cred că mai am unul tot în cealaltă cutie. O să vi le arăt atunci când le găsesc. Am mai avut un parfum persiv pe comandă. Aici văd că am și din acel set pentru care am avut plăsuța, și anume un șampon, balsam și parcă mai era ceva, dar nu mai țin minte exact. Am mai avut două geluri de duș cu Precious Shower Oils, unul mare și unul mic. Parfum Mesmerize, am avut 3 bucăți, doar unul mi-a venit tocit. Aici mai am un unt de corp, dacă nu mă înșel, da, de la Planet Spa. Încă o cremă, Rare Flowers, Night Orchid. Și încă un spumant de baie cu ciocolată și coacăze, dacă nu mă înșel, nu știu exact. Aici avem ofertele pentru reprezentanți, mai Avon Magazine, ceva flyer, ceva oferte. Și am terminat cu prima cutiuță. Mergem la cea de-a doua. Mi-am pus eu cu 10 lei ceva set format din acest porfard. Așa arată el. E drăguț. Îmi place ce miros are. Miros șod. Apoi aici mai am un pic din factorică. Mai am niște plăsuțe. Aici folia de la Port Fart. Aici am un set de cerceluși Maxima. Vi arăt imediat și în catalog. Aceștia sunt cercelușii Maxima. Au fost la 30 de lei. Sunt drăguți. Apoi la ofertă a fost parfumul Mesmerize Black pentru bărbați și am avut 3. 2 sunt aici și unul vi l-am arătat în prima cutie. Așa, cercelușii să-i scot afară. Aceste două creme sunt din acel set cu 5 produse. O cremă pentru picioare de la Footworks XXL. Cred că este noutate, dacă nu mă înșel. Aici am un set de plăsuțe mici și medii.
Aici am o prostie, cred, nu știu. Este ceva stick ca să-ți faci liniuță de tuș, însă nu știu dacă conține și culoare. Văd că ăsta e din ceva silicon. O să intru în amănunte dacă vreți, îmi lăsați mesaj în comentarii. Aici am 2 monstre de ruj, niște flyere. Aici mai am un spray pentru pernă din acel set. Văd că aici mai am o cremă, nu știu de ce. Da, că am avut doar 2 și am avut 3 seturi, deci le am aici pe toate 3. Am uitat. Acel set mai conținea și spray-uri pentru picioare și le am aici pe toate 3. Așa, la unul mi-a căzut capacul. Din acel set cu 3 produse pentru păr, la care am avut și plăsuță, mai am și acest spray pentru păr. Mai am un suport pentru burețelul de make-up. Nu știu cât puteți să-l vedeți prin ambalaj. Așa arată el și pui acolo burețelul. Mi se pare super drăguț și interesant. Mai am un ulei de păr. După cum știți, am o grămadă tot timpul pe comandă, dar acum văd că e la limită doar unul. Mai am 2 monstre de rujuleți. Aici am cataloage. Am aici 4, 5, 6, 7, 8. Wow, nu știu de ce am avut așa de multe. 8 cataloage și mi se pare că am lipsă o grămadă de chestii care le-am avut pe comandă. Și anume niște cercei, un set de cercei, cred că. Am aici o cremă pentru față. Ba nu e cremă, este un fel de BB cream, să zic așa, de la NutriFX. 4 creioane de ochi, 1, 2, 3, 4, dar le-am avut pe toate 4 la oaltă. Am mai avut un set de ulei pentru buze și cred că acest eyeliner. O mascara de la Lux. Și aici am mai avut 2 luciuri de buze. Unul a fost clear și unul pink watermelon. Aici mai am și oja despre care v-am spus că am avut-o pe acel set. Nuanța este Mystical Fairy. Mai am un ruj naturale. Și aici mai am un luci de buze, nuanța mauve, nu știu. Și aici am Mystery Mauve, tot așa am din setul cadou de 3 produse. Așa. Așa și oja. Și îmi lipsește un ruj și setul de cerceluși. Vă arăt imediat și setul. Acest set îmi lipsește. Deși pe site mi-a scris că este, văd că până ce mi s-a preluat comanda nu a mai fost în stoc. Eu vă urez la mulți ani celor ce poartă numele de Mihail și Gavril. Eu sunt Gabriela și așa că pe mâine vă doresc la mulți ani și multă sănătate și tot ceea ce vă doriți alături de cei dragi. Ne revedem data viitoare cu un nou clipuleț. Pa, pa!